El este Matei. Oricând există ceva de reparat sau renovat, Matei este imediat la fața locului. Cine muncește cu atâta pasiune are nevoie și de sculele corespunzătoare, bineînțeles. Acum, Matei are un nou aparat la dispoziție, cu care poate să rezolve toate proiectele de vopsire rapid și fiabil, PFS 3002. Și astăzi, Matei are un nou proiect. Camera băiatului său trebuie să devină albastră ca cerul. Pregătirea este simplă. Mai întâi conectează pistolul de pulverizat și unitatea de bază cu furtunul de aer. Matei trebuie să conecteze duza aferentă în funcție de proiectul pe care și l-a propus astăzi. Pentru camera băiatului său, alege duza albă pentru vopselele de pereți și deja poate începe treaba. Treaba se termină cât ai zice pește. Matei este mulțumit și începe demontarea. Bineînțeles că uneltele de calitate trebuie bine întreținute, motiv pentru care le curăță imediat. Matei deconectează pistolul de pulverizare de la furtunul de aer și apasă comutatorul de operare. Așa, vopseaua rămasă se scurge în recipientul de vopsea, iar acesta, la rândul său, în găleata originală de vopsea, astfel încât să nu se piardă nimic. Se adaugă rapid substanțe de diluare, de exemplu apă sau diluant, în recipient și înapoi la pistol cu el. Acesta se scutură de mai multe ori, după care toate piesele purtătoare de vopsea se îndepărtează și se curăță într-o găleată cu apă caldă cu o perie. După aceea, se lasă să se usuce și sistemul de pulverizare vopsea este pregătit pentru următoarea lucrare a lui Matei. Pulverizați în loc să aplicați vopseaua cu pensula, curat, temeinic și foarte ușor cu sistemele de pulverizare vopsea de la Bosch.